Dragi privitori, vă salut deci din Chișinău. Bine ați venit la cea de-a 88-a rubrică a Ochiului Inteligent. Sunt eu, Ana Guțu, profesor universitar și vă invit să ascultați, să urmăriți o altă ediție de opinii, analize politice pe care obișnuiesc să vă propun dumneavoastră deja de 2 ani de zile. În ediția de astăzi, desigur că vom atinge mai multe subiecte care țin de arhitectura internațională, de ceea ce se petrece în regiune, de ceea ce se petrece la noi, în Republica Moldova și subiectele de ultimă oră care sunt pe larg discutate pe rețelele de socializare, pentru că rețelele de socializare au devenit mai interesante decât posturile de televiziune și de radio, unde îi vedem pe tot aceleași personaje, cu un ștaif așa de prezență publică destul de îndelungat și prea puțin variat. Dragi privitori, în aceste 2 săptămâni de când nu ne-am văzut, s-au întâmplat niște lucruri, mai cu seamă pe arena internațională, și mă refer la, sigur că personajul principal care este în atenția tuturor și este Donald Trump, acțiunile lui, ceea ce spune el, ceea ce face el, pe unde se duce Donald Trump, ce decizii ia, pe cine ajută, pe cine blamează și așa mai departe. Să știți că în această perioadă, într-adevăr, s-a întâmplat ceva la administrația Casei Albe și mă refer la schimbarea, poate, unghiului de vedere, de interpretare și mai cu seama unghiului de acțiune a lui Donald Trump, deja care este influențat de o personalitate destul de interesantă, și eu mă refer la secretarul de stat al Departamentului de Stat al Statelor Unite ale Americii, dar care este și consilierul lui Donald Trump pentru securitatea națională și care este Marco Rubio. Marco Rubio este originar din Cuba și părinții săi au suferit foarte mult de pe urma regimului comunist cubanez. El a fost senator de Florida, este republican cu multă experiență. Cândva nu era în favoarea echipei Trump, dar s-a regăsit în această echipă, în administrația Trump 2. Și este desigur că și împotriva Rusiei, este un antirus, pentru că Rusia, fiind moștenitoarea Uniunii Sovietice, a făcut mult rău în Cuba. Familia lui a suferit din această cauză. Marco Rubio a fost cel care a fost desemnat de Donald Trump pentru a purta o convorbire telefonică cu Lavrov, care este ministrul de externe al Rusiei, și știți foarte bine că vreo 2 săptămâni în urmă, ceva mai mult, se aruncase în spațiul public că Trump urma să se întâlnească în Ungaria, la Budapesta, cu Putin. Această noutate a zdruncinat lumea civilizată, pentru că unicul care s-a bucurat despre asta a fost Orban, cel care blochează și parcursul european al Ucrainei și al Republicii Moldova la pachet, pentru că este un eurosceptic și este bun prieten cu Putin, este un fost recrut al KGB-ului sovietic. Și cumva această întâlnire a lui Trump la Budapesta a stârnit mari controverse. În primul rând că Budapesta este orașul unde a fost semnat acel memorandum în 1994, când Ucraina a renunțat la armele sale nucleare, obținând, între ghilimele, garanții de securitate din partea Rusiei, din partea Statelor Unite și Marii Britanii, ceea ce nu s-a întâmplat. Deja al 4-lea an durează acest război. Curând va dura mai mult decât fostul război pentru apărarea patriei, așa zisul război pentru apărarea patriei pe teritoriul fostei Uniuni Sovietice. Uite că Rusia lui Putin a ajuns să depășească și această performanță. Întâlnirea nu a mai avut loc. Eu personal nu am crezut în această întâlnire și chiar am vorbit despre asta, că nu va avea loc nicio întâlnire la Budapesta. Deci simbolic nu putea să se întâlnească Trump la Budapesta cu Putin. Pe de o parte, pe de altă parte, această întâlnire trebuia să fie pregătită de Rubio și Lavrov. În convorbirea telefonică între Rubio și Lavrov, desigur că Lavrov, ca de obicei, a încălecat șaua vechilor pretenții imperiale ale Rusiei, spunând că nu dorește tot Donetsk, nu știu ce, până nu lichidează, nu sunt lichidate pricinile, cauzele
acestui război, Rusia nu va negocia și așa mai departe, la care Rubio a trântit pur și simplu receptorul și probabil i-a spus lui Trump că nu ai cu cine discuta. Și Trump a anulat, el personal a anulat această întâlnire cu Putin care trebuia să aibă loc la Budapesta. Mai mult ca atât, în răstimpul acestor 2 săptămâni, Putin s-a tot lăudat cu noile sale arme, între ghilimele, și a scos de sub preș racheta Burevestnik. Este o invenție sovietică care datează cu 1965 și Putin a spus că racheta asta este super puper, poate să zboare 14.000 de kilometri și este cu un motor nuclear și așa mai departe, la care Trump a spus foarte liniștit: la ce ne servesc nouă rachetele care ar zbura 14.000 de kilometri dacă noi avem submarinele noastre, avem flota noastră de pe care putem să lansăm rachete nucleare. După care Putin iese și se laudă, pseudo-Putin, eu nu cred că acesta este Putin, este o caricatură sau un replicant, o replică, o sosie, v-am mai povestit despre acest lucru. Iese și începe să se laude cu Poseidon, o rachetă, chipurile care se mișcă rapid sub apă și poate să prejudicieze nuclear, sigur că este portatoare de focoase nucleare, porturi sau alte ținte civile care se află pe litoral, oceanic sau maritim sau oricare altul. Și această invenție, trebuie să știți, pentru că eu m-am informat din surse deschise de informare, accesibile pentru toată lumea care este vorbitoare de limbă rusă sau ucraineană, această invenție tot datează de pe timpul sovietic, de prin 1951-54, când a fost propusă conducerii URSS de atunci și totuși oamenii deștepți au intervenit, inginerii, și au spus că nu trebuie, nici nu merită o astfel de rachetă să fie produsă și să fie utilizată. Deci sunt niște vestigii, niște atavisme sovietice pe care Putin încearcă să le scoată de sub mânică și să sperie lumea. Cum a reacționat Trump? Atenție că ne întoarcem la Donald Trump. Cum a reacționat Trump la aceste pseudo-noutăți inginerești ale lui Putin? El a spus în felul următor: da, și noi, și Statele Unite trebuie să redemareze testele nucleare. A spus-o pe scara, atunci când urca pe trapul avionului, scara avionului de Force One, a spus pentru presă. După care a început o panică la Kremlin, deci au ieșit pe rând Zaharova, Medvedev, Peskov, Putin, spunând că că ei nu amenință pe nimeni, că ceea ce fac ei, rachetele astea, nu sunt, doar așa au spus că sunt potențiale arme și așa mai departe, dar ei nu fac teste nucleare, nu încearcă să demareze teste nucleare noi și așa mai departe. Deci panica aceasta care a cuprins Kremlinul este de înțeles, pentru că dacă Donald Trump a spus că începe testele nucleare, deci n-a făcut-o pe cont propriu sau de ce i-a trăsnit lui prin cap. Probabil că lucrul ăsta, în primul rând trebuie să știți că testele nucleare niciodată nu încetează în cadrul unui stat care are focoase nucleare, iar Statele Unite ale Americii au peste 5.000 de focoase nucleare, care sunt foarte costisitoare în tot ceea ce ține întreținerea, dar și care focoase trebuie să fie neapărat testate cu regularitate. Dar Donald Trump a adus în discuția publică anume aceste teste nucleare pentru ca să-i demonstreze Kremlinului în primul rând că de fapt nici Burevestnicul, nici Poseidonul asta nu sperie și Trump așa și a spus lui Putin: mai bine ar înceta acest război prostesc decât să vorbească despre rachete noi. Și această neglijență, această ignorare de care dă dovadă Donald Trump în ultimul timp vis-a-vis de Kremlin și de pseudo-liderul de la Kremlin sau întreagă clică, cea care gestionează afacerile Rusiei la ora actuală, desigur că este rezultatul
a tot ceea ce înseamnă serviciul de informare american, care l-a pus la curent pe Donald Trump despre toate ceea ce se întâmplă în Rusia și probabil că a fost convins mai elocvent de Marco Rubio. Revin la numele lui Marco Rubio, eu personal, din pură intuiție, din pură analiză, dacă doriți, consider că Marco Rubio are toate șansele să devină următorul președinte al Statelor Unite, dacă această politică de influențare a lui Trump și de ducere la bun sfârșit a misiunii Statelor Unite ale Americii în readucerea păcii pe continentul european, prin forță, repet, prin forță, pentru că pacea prin negocieri cu Rusia nu mai poate fi instaurată și se pare că Rubio a reușit să-l convingă pe Trump referitor la acest lucru. Trebuie să știți de asemenea că Senatul American a și votat un alt pachet de ajutor după introducerea sancțiunilor mortale împotriva Lukoil și Rosneft. De ce spun mortale? Lukoil acum, această companie mega puternică a Rusiei, își vinde activele peste hotare, încearcă să le vândă tot companiilor rusești prin companii terțe, să fie, va să zică, niște contracte mai mult sau mai puțin ascunse, dubioase, dar suferă niște pierderi enorme peste tot în lume, pentru că și China încearcă să-și reducă aprovizionarea cu naftă rusească după ce Trump s-a întâlnit cu liderul chinez Xi Jinping, și India de mult a început să facă acest lucru, plus bombardamentele care au loc acum pe teritoriul Rusiei. Ucraina bombardează rafinăriile de petrol și la ora actuală 30% din posibilitățile de prelucrare petrolului și de export al petrolului rusesc au fost diminuate cu 30%. Un lucru trebuie să știți. Ucraina folosește rachetele sale, folosește Neptun, folosește Flamingo, folosește Polanița plus dronele sale, dar cu siguranță are deja în arsenalul său, arsenalul de lovire în adâncul spațiului rusesc, în adâncul teritoriului rusesc, rachete cu rază lungă de acțiune și Tomahawk-urile care încă nu au ajuns în dotarea armatei ucrainene, probabil că sunt înlocuite, de exemplu, cu Storm Shadow, care sunt rachetele englezești. Anglia, Marea Britanie furnizează aceste rachete fără nicio opreliște armatei ucrainene și armata ucraineană distruge industria de prelucrare a petrolului, ceea ce nu s-a întâmplat pe timpul lui Biden. Deci, spuneți-mi, vă rog, de ce Biden, de exemplu, n-a introdus aceste sancțiuni împotriva Lukoil și Rosneft, sau de ce sancțiunile acestea drastice n-au fost introduse de la începutul războiului, puteau fi evitate jertfe umane, au murit foarte mulți oameni, foarte mulți ucraineni, civili, au murit și oameni străini, deci care se aflau pe teritoriul Ucrainei, au pătimit și jurnaliști și tot felul de specialiști voluntari care veniseră să dea o mână de ajutor în Ucraina. Deci, acum, dacă e să judecăm după acțiunile lui Trump, că asta ne interesează, noi știm, eu am spus nu o singură dată, Trump nu a încetat să-l iubească pe Putin, să-l stimeze pe Putin, să-l admire pe Putin. El chiar a spus, a zis că el nu exclude nu există o ultimă posibilitate de a discuta cu Putin. Deci nu există. El exclude așa ceva, el mai continuă să creadă că poate să aducă pacea în Ucraina prin a-l convinge pe Putin sau Kremlinul, dar totuși, comportamentul lui Trump și administrației Trump 2, dar și zicerile lui de ultimă oră, demonstrează că totuși el este enervat, este supărat și avem speranța că se va întâmpla ceea ce a spus el cândva, că va furniza atât armament Ucrainei cât să fie suficient pentru a obține o victorie. La moment asta se întâmplă în plan internațional, în tot ceea ce ține rolul Statelor Unite în a ajuta Ucraina pentru a învinge Rusia în acest război.
Iar dacă e să revenim pe continentul european, ieri, la Bruxelles, a avut loc o ședință a Consiliului European, a instituțiilor europene, care au examinat raportul de parcurs al statelor, rapoartele de parcurs ale statelor care doresc să fie primite în marea familie europeană și este vorba de Ucraina, Republica Moldova, Muntenegru, Serbia, Albania. Deci liderii acestor state au fost invitați la Bruxelles. Au fost prezentate aceste rapoarte, ele pot fi citite, sunt accesibile. Din ceea ce trebuie să înțelegem noi, în primul rând din discursurile liderilor, Zelensky a insistat că Ucraina trebuie să finalizeze negocierele pe toate capitolele de aderare până în 2028. Lucrul ăsta nu l-a spus Maia Sandu, ea doar a zis că Republica Moldova, dacă nu va fi primită în familia europeană, va fi un mare păcat pentru securitatea, nu că mare păcat, a spus alt cuvânt, o verigă, va fi o verigă în minus pentru securitatea europeană, ceva de genul ăsta. Dar raportul de parcurs pe Republica Moldova este unul obișnuit, sunt pretenții ca de obicei la tot ceea ce ține de capitolele drepturile omului, reforma administrativă, reforma justiției. În schimb, suntem pionieri în domeniul pescuitului, nu știu de ce m-a amuzat chestia asta. Republica Moldova nu prea are litoral, nu avem ieșire nici la mare, nici la ocean, dar uite că suntem bine la capitolul pregătirea pentru, adică tot ceea ce ține de pescuit. Deci suntem pe o notă așa pasabilă, cum ar spune francezii, între 6 și 7, mai avem mult de lucru, este vorba și de acquis-ul comunitar care trebuie implementat, votat și așa mai departe. Vom vedea ce va fi mai departe. Din toate țările care pretind să adere la UE, cea mai lăudată a fost Muntenegru. Muntenegru a fost lăudată și că are și realizări. Serbiei i s-a atras atenția asupra faptului că în Uniunea Europeană nu pot accede țări care sunt prietene cu Rusia, iar Vučić, liderul sârb, a spus că el nu este un școlar care a venit aici ca să asculte un fel de, va să zic, o cară, da? A spus că nu este un elev. Ungaria și Slovacia se opun aderării Ucrainei și extinderii Uniunii Europene în general. Faptul că tratatul de la Lisabona, care a fost adoptat în 2007, care este un fel de Constituție a Uniunii Europene, deci el nu a fost modificat, n-a fost amendat, n-a fost schimbat și pentru extindere, pentru votarea extinderii este nevoie de unanimitate. Trebuie să ne așteptăm la faptul că eurosceptici vor mai apărea și în alte țări membre ale UE. De exemplu, în Cehia, după alegeri, acum la putere vine o coaliție care este condusă de un eurosceptic, Babiš îi spune, și care a făcut o coaliție de guvernare cu extrema dreaptă. Asta nu înseamnă că trebuie să disperăm, pentru că noi, cei din Republica Moldova, știm foarte bine că există opțiunea unirii Republicii Moldova cu România. Acum vreau să revin la acest subiect, europenismul unioniștilor. Dragi privitori, unioniștii din Republica Moldova, unioniștii luminați, unioniștii cărturari, unioniștii care n-au făcut cariere politice sau profesionale pe acest subiect, care n-au făcut business cu statul, nu s-au îmbogățit și desigur că ăștia sunt filozofii, intelectualii, profesorii, medicii care își doresc unirea Republicii Moldova cu România, sunt profund pro-europeni. Lucrurile diferă aici, în Republica Moldova, de ceea ce se întâmplă în România. Și din păcate, ascensiunea în România a partidelor eurosceptice, care, din nefericire, s-au autoproclamat partide unioniste și patriotice. Deci această combinație între euroscepticism și unionism în România a fost mortală și pentru noi unioniștii din Republica Moldova, pentru că suntem alungați într-o extremă, în extrema pro-Putin, ceea ce nu este adevărat.
Opinia mea este că acele partide din România, gen AUR sau SOS și POT, nu știu POT dacă este unionist, și care se bat cu pumnul în piept că sunt patrioți și pledează pentru unirea cu Republica Moldova, ele de fapt nu sunt unioniste. Pentru că dacă se afișează în ținute populare, în ie, cușme de cârlan, de oi și așa mai departe și strigă la toate colțurile că sunt mari patrioți, asta nu înseamnă că ei sunt cu adevărat patrioți. Nu poți fi unionist, nu poți pleda pentru unirea României cu Republica Moldova și să mergi la ambasada Rusiei sau la manifestări rusești, unde să te plângi pe statul român, așa cum face Șoșoacă, sau să ai contracte de reabilitare infrastructurală cu ambasada Rusiei, așa cum face Lulea de la AUR, apropiatul lui George Simion. Deci ăștia nu sunt unioniști. E o perspectivă absolut distorsionată și diferită. În Republica Moldova, unioniștii sunt cei care au pătimit pe timpul părinților, bunicilor lor, care au rămas fără proprietăți, care au fost persecutați politici, deportați, înfometați. Ăștia sunt unioniștii din Republica Moldova. Deci unioniștii din Republica Moldova nu sunt proruși și nu sunt cu Putin, nu sunt cu Kremlin, ei sunt pro-România și sunt pro-Ucraina și susțin lupta poporului ucrainean împotriva Rusiei și își doresc demantelarea Rusiei. Demantelarea, ce înseamnă? Rezultatul unui război civil. Și eu cred că asta ar putea să se întâmple în Rusia, deoarece condițiile, conjunctura socială, economică, geopolitică indică asupra faptului că acest război civil poate să se întâmple în Rusia. Deci revin la unioniști și la europenism. Noi, unioniștii din Republica Moldova, noi suntem profund pro-europeni și, de exemplu, dacă mâine se întâmplă integrarea europeană a Republicii Moldova, nu înseamnă că noi ne vom întrista, noi ne vom bucura și vom continua lupta noastră pentru unirea cu țara. Pentru că aderarea la UE înseamnă că rămânem ca un stat așa, iarăși de importanța a treia, de mâna a treia, unde mai e multă vreme și mult drum până vom trăi bine, în securitate și așa mai departe. Dar noi suntem în favoarea valorilor europene, a tot ceea ce înseamnă libera circulație a mărfurilor, a capitalului, a oamenilor, libertatea de exprimare, dreptul la libertățile economice și individuale, demnitate și așa mai departe. Noi suntem pentru aceste valori, pentru că ele sunt și valorile noastre românești. De aia, atunci când se discută despre așa ziși unioniști din România care sunt împotriva parcursului european al Republicii Moldova, noi, unioniștii din Republica Moldova, noi nu aveam nimic în comun cu acei din România, partidele eurosceptice, care în primul rând sunt partide populiste și nu au nicio treabă cu unionismul și cu românismul de aici. Asta am vrut să menționez în special la acest capitol. Să revenim la Republica Moldova, înscăunarea noului guvern și ceea ce se mai întâmplă între Prut și Nistru. Dragi privitori, zilele trecute în spațiul public, când spun spațiul public, mă refer la rețelele de socializare, pentru că de acolo aflăm știri mult mai interesante decât la TV și de la radio. A apărut informația conform căreia Maia Sandu, președinta Republicii Moldova, a intervenit pe lângă autoritățile din România ca directorul Institutului Cultural Român din Chișinău, care poartă numele lui Mihai Eminescu. Acum acest director, în calitatea aceasta, este Monica Babuc, fostă colegă cu Vlad Plahotniuc în Partidul Democrat și parteneră politică cu PSD. Deci Maia Sandu, repet, a intervenit pe lângă autoritățile române ca Monica Babuc să fie înlăturată din această funcție și în funcția directorii CR să fie promovată o persoană, nu-i cunosc numele, pot doar să bănuiesc cine este, o fostă directoare a Fundației Soros din Republica Moldova.
Pe lângă acest demers, Maia Sandu a mai solicitat ca în fruntea DRRM, care este Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova, o structură din Guvernul României, să fie propus un personaj din zona pasului, adică cei care pledează pentru națiunea civică moldovenească, un personaj stabilit în România de vreo 5 ani cu traiul, nu-i cunosc numele, nu știu despre cine este vorba. Vreau să mă opresc la aceste două solicitări pe care le-a formulat Maia Sandu. În primul rând, trebuie să știți că ICR-ul este o structură a Guvernului României, mai cu seamă a Ministerului Afacerilor Externe din România, și repartizarea funcțiilor, adică funcțiilor de conducere în instituțiile guvernamentale, exact ca în toate țările din Uniunea Europeană și nu doar, se face pe criterii politice. Dacă la guvernare se află o coaliție, o alianță de partide, aceste funcții sunt repartizate, împărțite între partide. Prin urmare, Monica Babuc, fostă colegă cu Plahotniuc, iar anterior și cu Roșca, a ajuns în această funcție, probabil în urma unor negocieri pe care ea personal le-a dus cu fostul prim-ministru Ciolacu. Și PSD-ul a susținut candidatura Monicăi Babuc în fruntea ICR-ului. Nu este prea prezentă în spațiul public, știu că ICR-ul bugetul îl cheltuie pe niște festivaluri majore, mai puțin pentru ediție de carte, pentru susținerea proiectelor educaționale care ar promova românismul și identitatea românească. Este o politică la care a ajuns chiar fostul director al ICR, Valeriu Matei, care din păcate a devenit subiect de scandal de abuz în serviciu pentru că era vorba de niște bani pe care îi scotea din Guvernul României pentru cazare aici la Chișinău, chestii mărunte și absolut dezaprobante de mine personal, de exemplu. Iar DRRM, Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova, a fost creat în 2020. Eu am avut onoarea să fiu primul secretar de stat la DRRM, deoarece am fost propusă în această funcție de Traian Băsescu. Traian Băsescu pe atunci era liderul Partidului Mișcarea Populară și Partidul Mișcarea Populară, fiind partea coaliției minoritare în frunte cu Ludovic Orban la guvern, în calitate de prim-ministru. Deci, Traian Băsescu m-a propus pe mine în această funcție și am avut onoarea, timp de 1 an și 2 luni, să fiu în frunte de DRRM-ului. E adevărat că a coincis cu o perioadă nefastă, cea a pandemiei, și a fost mai complicat să implementăm proiecte prezențiale, dar ceea ce am făcut bine, așa consider eu, și nu mi-este rușine de ceea ce am realizat timp de 1 an și 2 luni. Acum, deci, prin acțiunile sale, și vreau să înțelegeți, nu este vorba de o contraopunere față de ceea ce face Maia Sandu. Atunci când face ceva bine, eu o laud, dar atunci când face ceva care nu corespunde bunului simț politic, desigur că trebuie criticată. Nu poate Maia Sandu, în calitate de președinte a Republicii Moldova, oricât de lăudată ar fi, oriunde ar fi lăudată, de alegători, de cine o fi, nu poate să intervină pe lângă guvernul României și practic să-și impună opinia, numirea în funcții responsabile politice a unor oameni care îi convin ei. Ea poate să facă lucrul ăsta în Republica Moldova și o face. Ea a găsit prim-ministrul, ea a recomandat miniștrii, ea a întocmit lista deputaților PAS în Parlamentul Republicii Moldova. Păi să-și facă, are votanți, are tot dreptul să o facă, dar nu să se amestece în treburile politice ale României. Gurile rele spun și eu o lansez. Este asta exact ca considerați că e o informație pe care am aflat-o și eu, că Maia Sandu chiar pretinde ca peste 4 ani să participe în cursa electorală pentru președinția României.
să fie sănătoasă să o facă. Dar am și eu o întrebare, dar ce face cu Republica Moldova? Pe cine lasă aici și cum nu mai interesează integrarea europeană a Republicii Moldova? De ce nu promovează unirea? Dacă vrei să devii președinta României, de ce nu promovezi unirea? De ce ați alungat guvernarea PAS acum, în frunte cu Maia Sandu? A alungat toți unioniștii și discursul unionist din spațiul public, de la TV-uri, de la radio, de peste tot. Deci au fost alungați efectiv unioniștii autentici. Nu sunt invitați, nu le este solicitată opinia, de parcă unirea ar fi o temă de blam, un subiect reprobabil și se creează impresia că tema unirii Republicii Moldova cu România este alungat undeva din nou într-o extremă, într-un abis extremist și nu merită să iasă din nou la suprafață și să devină unionismul, să devină doctrină legitimă, ideologie care niciodată n-a dispărut din Republica Moldova. Unioniștii mereu au existat pe timpul Uniunii Sovietice. Au existat oameni care s-au opus, oameni care au pătimit, care au făcut pușcărie politică. Deci unionismul nu poate fi băgat sub preș și spun lucrul ăsta, îl adresez și îl spun cu voce tare Maia Sandu, partidului său, guvernului pe care acum îl conduce Alexandru Munteanu și care să vedem ce va face, poate că va fi nu doar pro-european, dar și pro-românesc. Sperăm, fiindcă noi asta ne dorim. Noi asta ne dorim. Dragi privitori, mă opresc aici ca să nu vă plictisesc. Vă doresc tuturor, în primul rând, o toamnă liniștită, pentru că suntem în plină toamnă. E o perioadă așa de reflexii și desigur că să nu disperăm și să nu scădem din activismul nostru. Mă refer nu doar la activismul civic, ci și intelectual, să aveți grijă de familiile dumneavoastră, de proiectele dumneavoastră care vă aduc echilibru spiritual, plăcere și recompensă, desigur, fie recompensă materială, fie recompensă morală. Noi, unioniștii, oricum rămânem pe făgașul nostru și afirmăm în continuare că doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este unica noastră posibilitate de proiect politic, de proiect de țară, să ne revedem în sfârșit în marea familie românească și europeană.